ce tăi prost. Nu vezi să stau aminte aici? Haide, Vigilate. Uite la mine când vorbesc. Băi, haide aici. Unde? Ce fac aici? Uite, Vigilate. Care? Unde e joacă? Uite, de ce ai închis? Nu aș vrea să fac control la mine. Care găsiți ceva? Nu spun nimic. Deci vreau să atac mai mult. Băi, copile! Dar nu sau că nu mor. Dă-zi de invincibil. Nu. N-ai. Nici nu se mor. Uite și acele. Scuze. Nu se mai dau știe. Ok, eram scule aia unde să dăm și l-am dat. Da, nu știu. Excuse me. Ce că aici? Oh. Tu ai pus o sabie de iron? Nu, sunt full de diamond eu. Nu știu diamond. Vrei? Nu mai am nevoie. Nici nu vedeam. Eu pot fura, totuși. Poți? Nu. A, da, așa faci de iarna. Bă, vrei să teleportezi fraiere. Nu mai teleport. Ești mort. Uite și azi lucrurile. Nu mi le iau. De ce? Să-mi dai tu. Bine, ce să-ți dau? Trebuie să abieta mea. Se pare exemplar. Nu-mi coasă. Da-te-de. De armură tot dai ca să nu dau armură. Tot ca să avea. N-am nevoie de armură. Bă. Stai că te dau acolo. Stai acolo jos. La unde sus. Hai te rog să armură. Bine, acum. Dar tot dacă așa. Diamond. Dar nu trebuie să găsești diamond. Îți caut. Iată, bă, că nu sunt eu mai mult. Coboară, mă, și tu jos. Da, pot. Pot. N-a apărut snapul. Nu mai dau. Așa, mă dau. Ca să-ți dau acum. Da, nu! Îmi faci să-ți dau una mea? Mai dă. Hai, da. Îmi dau și eu. Tu ce să fii, mă? Armură. O să vrei să-ți dau una. Full de diamond. Ce? Sunt full de diamond, ai găsit. Deci așa nu știu. Facem un PvP? Ce trebuie mai zis acum? Mi-am zis. Să mă mâncare. Și mai am niște mâncare. Așteaptă să-mi iau mâncare și eu. Da, asta. Nu da mine. Mă lupți? Unde ești? Am te lupți. Nu mă omoară. Nu încoace. Nu încoace scripțiunile de copil. Nu încoace. Poate să fraiere. Poți bura fraiere. Stai locului că te prind. Bă, cine a murit aici? Vorbesc serios, stai piua. RIP Pigman. Oh shit. Unde m-ai trimis? În Anglia? Unde mai... Bă, ești nebun? Unde m-ai trimis, frate? În Franța? Unde m-ai trimis? Nu știu. Mă duc să văd să nu... Așa faci, nu? Bine, Emi. Te-ți gândit în America acum. Când nu mă de casă. Ești nebun? Ajută-mă. Păi eu cum vrei să ajut? Ia vezi unde sunt. Ce băgat. Că te mai spun cum e. Ia uitați și n-a făcut teme, copii. Mergi în față, dă-te în față.
Merg în față până nu găsesc nimic. Dă-ți teleportare. Nu pot. Nu pot tableta ta. Transfer. O să vreau să mă dau un oameni de uitare. Nu vreau să mă așez. Ieșirea. Stai că mi-au busolă. Stai. La player. Mai bine ne vedem de la. Trebuie să iau încărcătorul. Uite și aici, lasă-mă. Mă duc să omuleze. Mai tu pui-mă cu mine vreodată. Dar că mă pun? Pe benzin? Dacă vrei să pui. Hai să vedem boss. Mai găsit? Nu te-am găsit. Dacă mă mai găsit, eu cred că o să găsit. Ia vezi, dacă trimite o oaie. Mai dau una la oaie. Dă-i trimite. Să vă omor bucurăști. Mă duc să trimit unde ăsta. Merg în direcția bună, cred. Nu? Mă omor. Așa, mă omor. Ha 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 ha. Hai mă! Vorbesc să-ți nebun și n-am prins. Și mi-a adus toate acum. M-am dus și-mi iau. Ce? Mamă. Și dacă era aproape de că te omori capul. Nu cred. Ia să vezi fraiere. Bine, ia să mai vedem cine e prostul de fel acum. Ia treci mă tu încoace. Nu acum. Și dacă vreau să încep acum? Nu acum, mă. Nu mă interesează. Sunt toți pregătiți. Da? Nu mă interesează, eu mă stătac. Dacă stau chiar în stătac. Dacă trebuie să nu să fac. Am noroc că nu știu unde. Trebuie să zici că e plăceată. Asta. Am murit. Stai nu la lucrurile, nu le lua. Stai și eu. Stai nu le lua. Oh. Oh. Dacă nu mă lași te goală. Ce are ce fac acum? Aoleu, mor. Aoleu. Nu mor, fraiere. Am stins. Aleluia. Aha, trebuie să mai apă. O scap un pic. Să iau blocuri, cuburi, ceva. Cub, uite, iau niște stone. Nu, iau niște dirt. Mai simplu dirt. Uite. Mi-a luat cu floare. Ce dai, frate? Ce dai? Mamă, dacă te găsesc. Hai, spune că să mă putea. Nu, da, nu da. De ce nu vezi? Am murit și eu. Ce mai lucrurile, da? Mă îl acum. O mă gândeam. Ia pa un merg. Repede dus și atacă pe încă. Nu m-am găsit pe bine. Nu l-am găsit eu. Nu știu nici de joc pe aia. Gata, încă să bucurăm cu asta.
Încearcă lopata. La iPhone. Nu te interesează. Unde vreau eu. N-ai șanse, frate. Nu. Da, mă, n-ai durat, nu vă lași. Nu dau locurile. Cred că s-a speriat. Tot ești nebun. Bă, dar lasă-mă! Suntem puii mei! Mamă. Fac propă de nebun. Dați-vă la o parte. Dați-vă la o parte, mă. Fac propă de nebun. Dați-vă la o... Apucă-te așa! Ce putem? Stai cu mai mult. Bă, de ce mi-ai dat mă foc? Nu, că vreau să plec. Să vezi că plătește inund. M-am prăjit. Am murit. Nu sunt mai lucrurile alea. Mamă! Nu știu mai vreau să te prindeam. Da, la Dumnezeu să faci Nu tot. știu că nu se vede. Eu nu știu când de mine. Lasă că nu l-am luat. Le-am luat. L-ai luat? Mi domnule. Nu sunt dragă. Am luat clipărul, era să mă ce te face? Nu, de ce văd? Și după mine? A bubuit clipărul. Bă, dacă mă văd, Nu știu lucrurile tale. ce mă atacă și bubuit ăsta? Muriș. Nu știu de ce? Da. Rămâne de ce nu trebuie. Tu vai bem. Mami! Da. Ceva pe punița. L-am prins pe un cranta. Păgane? Mor. Da. Dar trebuie să mă încoate. Băi, Vasile. Nu mai da. De ce nu dai mine? Băi, Vasile, ia trebuie să încoate. Nu vreau să-ți dăm săbile. L-am pierdut din greșeală. Stai așa că vreau să-mi iau ceva de aici. Și păm și miros de săbile. Ce a fost uros? Păi n-am. Code dai mine? Dă săbile. Mai dai mine? Nu. Am niște monstre. Și eu am niște Hai, nemonștri. dăm. Așteaptă că dau acum. Trebuie să fac rost de niște armură de asta. Băi! Ești nebun? Ce? Și nu încă să-ți dau, stai acolo. Încă stai. Încă stai. Tam încă stai. Fudi. Și nu la nimic acolo. Vreau să spargă ușa. Păi și de dobitocule, că dai mine. Eu nu pot să fac, tu poți. Nu ce nu pot. De ce nu pot? Invazia zombilor, frate. Invazia. Ajută-mă. Ajută-mă că... De greșeală am ieșit. O să mă
mă bag din nou. Doamne, ce greu este. Foarte greu. Ce-ai făcut? Te-am urcat pe tine. Mă duc pe lucrăm. Franța, America, Germania, Polonia. De acolo. Stai să-mi dau ca să pot să zbor. Player. Băi! Ce-ai făcut, mă? De nu-i trimite-o în Franța acum. Îmi trimite în Polonia. Uite, omoră pe ăștia de aici. Gata, nu mai ne omoră. Spania. Vezi că dau la tine. Ia-ți armură de aici, vezi să dau armură? Stai să dau eu. Stai jos. Uite, ia-ți-o. Ia-ți-o și pe asta. Te sunt ca un ăsta Uite și pe astea. Uite, de așa e jos. Și cu tot. Ia-ți, ți-ai luat? Mi-ai dat niște căști. Stai să dau și niște butoși. Mersi. Așa. Stai că ne... Mă duc la favorite. Dacă sunt în Ia-zi. Ia-zi, mă. eu când mor, și mai fac. Și ce faci? Scuze. Ce auzi? Aoleu. Ce auzi, frate? Hai cu mine la bază, sus. Mă duc afară aici. I-am mișcat afară. Am găsit un zombie. Acum nu mai găsesc niciun zombie. Câți erau? Aba, da, uite unul aici. Să vedea cum se găsesc. Am găsit. Cu. Nu mișcă. Deci am ieșit bun. A, gata, nu pot să-i trimit oriunde. Deci dau cu sabia să vezi cum te trimit? Nu, bine. Mamă, ce acolo e? Deci dau golden apple? Ce? Golden apple. Nu ai nevoie? Ok. Hai să mă. Să nu dau în tine. Deci asta. Arată mai frumos castelul. Totuși, asta... Reparăm ce-am făcut aici. Dimineață. E dimineață. Hai mă duc. Și-mi iau așa. Lopată. Am. Bravo, am. Să am o lopată. Am jumătate să lopesc. 34. Câte? 64. Vezi? Vezi? Uite. Să te arunc în Italia. Stai cu minte, gata. Că nu mai am chef. Dar asta pot să fac și eu, dacă vreau. Eu nu vreau. Când vreau să mai ne începtăm? Stai, nu e lucruri. Stai că vezi. Mă duc după tine să mă mor. Păi nu, gata, stai, nu, da. Nu. E păcare. La mine e război. Nu știu, nu știu eu care să fie. Dacă dai. Ia avem, dar sabia pregătită. Dacă dat. Păi da, la mână de tine. Nu am făcut nimic nimic. Rog, nu da. Apă! Dă-mi apă! N-a spomenești. Apă! Nu dau nimic. Dă-mi apă! Ai nevoie repede? Da! Mor! Nu mai am nevoie. Mă duc să iau Ca un... să nu mai dai mine. Da? Bine. Nu că bine, că tu știi că dai.
Filbert. Cum am făcut? Scriu aici. Filbert. Mai bine. Așa, reparăm pe aici. Candidat arată de ani. Nu. Trebuie să mă doar să se plec acolo. N-a dat și dat găuri. Dacă am crezut că era un vigilă pe uite și am dat să dai mine. Să dai mine, nu? Nu. Nu. Nu doar cu tine. Gata, stai. Na. Na, mă. Na, mă. Gata, stai. Hai să-mi trimiți. Nu, că să-mi trimiți în altă parte. Mă duc să trimiți în camp. Trimite și vezi. La un trimis. Nu știu spun de la puternic. Nu crezi? Trebuie să reparăm. Nu. Da. Nu știu ce am. Nu. De ce? Unde era pulsătorul? Dacă ai făcut eu să ne-am umorât eu. Asta vine pickaxe. Ți-ai luat-o? Ce da? Definitiv. Păi, mi-a dat și mi-a luat lucrurile. Nu le-a luat? Bine. Nu mi-au rămas aici. Da. Gata, să fii închid aici, da? Da, dar mai dai pe aruncând cealaltă. Hai să închid. Au ce făcește ușa asta? Nu știu ușa. Eu l-am dat. Eu. Ei, m-am dat. Deci dacă mor, vezi că primești foarte multă armură. Nu mai știu, de la cine? Nu știu, dar eu tot știu. Nu sar aici. Tot mă scot. De... Bă, uite-mă de aici. Tot. Ce-ai făcut? Bine. Nu te cred. Ce pare? Gata, noroc. Hai să dăm la pescuit să ne facem un lac. Nu, fost un lac undeva, dar eu nu. Să nu stăm în lac. Păi eu n-am apă, n-am nimic. Și? Am sărac. Tu ai auzit de așa ceva? Ce? Bă, noi ne uităm la ce am zis la noi. Știu. Ce faci? Gata, am intrare mai șmecheră. Hai, termină aici. Și... Hei, greșit? Nu, nu e greșit. Hai să revenim a doua zi, nu cred. Da, și cam atât pentru episodul de astăzi.
Doamne, dacă v-a plăcut, nu uitați dați un like, să vă abonați la canalul meu. Cu voi a fost Iacob Sami împreună cu Emi Miu, ok, pa, pa. Zici tu, mă. Pa.